Salutări, dragii mei prieteni, salutări, după cum mă cunoașteți și dumneavoastră, sunt al dumneavoastră interpret de muzică populară, dar în același timp și realizator de emisiuni de folclor. Ei bine, dragii mei, astăzi este o zi importantă a unei fete pe care o cheamă Chanel, o fată ce promite multe în muzica ușoară, o fată ce o să urce pe treptele muzicii ușoare și m-am gândit ca acest filmuleț să ajungă la ea. Vreau să-i urez un sincer la mulți ani, multă sănătate, tot ce îți dorește în viață și multă carieră artistică profesională cât mai multă și să urce așa cum își dorește ea pe treptele muzicii ușoare. Și m-am gândit ca să-i fac și eu o dedicație specială pentru tânăra artistă a noastră. La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți. Cine să trăiască la mulți ani. Chanel să trăiască, Chanel să trăiască la mulți ani. Te pup, Chanel, la mulți ani și multă sănătate.